Bună ziua! Astăzi pregătim plăcinte răsucite. Avem nevoie de aproximativ 600 de grame de făină. O punem pe parcurs să vedem cât intră. 200 de ml de lapte călduți, 200 de ml de apă călduță, o linguriță de drojdie uscată, cam 5 grame de drojdie uscată, o linguriță de zahăr și o linguriță de sare pe care o punem peste făină. Frământăm un aluat pentru plăcinte, potrivit de moale. Pentru aluatul de plăcinte avem nevoie de o făină bună, cu proteină mare, măcar 10 numărul din dreptul proteinei. Avem nevoie de răbdare, că trebuie frământat binișor, și la modelare la fel. Avem nevoie de răbdare. Punem făina treptat să vedem cam cât înghite aluatul, pentru că diferă făina dacă este mai uscată, mai umedă. Punem puțin câte puțin, pentru că dacă o punem pe toată, nu mai putem lua din ea și atunci va trebui să punem din nou lichid, apă sau lapte. Dacă e prea multă, așa controlăm, punând-o treptat. Am avut 600 de grame și nu a intrat toată, mai frământăm puțin pe masă, cam așa rămâne aluatul. Din 600 de grame mi-au rămas cam 2 linguri. O dăm deoparte și o folosim pentru modelare. Și așa frământăm 10 minute, tot așa foarte puțin, câte un puf de făină folosim. Și o frământăm 10 minute așa. Este foarte important și acest pas cu frământarea. Trebuie să fie un aluat elastic, mătăsos. Devine mătăsos când este bine frământat și neted. La început pare puțin lipicios, dar pe măsură ce îl frământăm, nu se mai lipește. Se curăță și mâinile și blatul de lucru. Putem să-l și trântim. Îl trântim așa măcar de 50 de ori și o să vedeți ce frumos se lucrează, fără efort suplimentar. Devine din ce în ce mai elastic și mai neted. Indiferent cum am vrea să le facem, sub ce formă le facem, trebuie să avem un aluat reușit. Când aluatul este bun, plăcinta va ieși foarte bună, indiferent cu ce va fi umplută.
Sunt mai multe metode de frământare. Una din metode este trântitul sau așa, bachetat. Bachetăm. Apăsăm cu pumnii. Totul e să lucrăm bine aluatul. Nu contează metoda. Deja a început să devină suprafața netedă, deja ne apropiem de sfârșitul frământatului. Așa arată aluatul. Rămân urmele degetelor în el, deci este bine lucrat. Acum îl lăsăm puțin. Îl lăsăm să se odihnească 5 minute și apoi continuăm. Cât timp se odihnește, pregătim umplutura. Punem și 2 ouă pentru început și vedem cum se leagă. Este bine, așa o las. Umplutura este gata. Vom face 8 plăcințele din acest aluat. Deci îl împărțim în 8. La ochi. Modelăm 8 biluțe. Și le lăsăm din nou să dospească 20 de minute. Le acoperim cu un prosop. La biluțe este foarte simplu. Luăm din exterior aluat și îl băgăm în interior și îl apăsăm. Din exterior îl apăsăm în interior și formăm biluța. O strângem bine, ca pe un săculeț. Rotunjim așa, o învârtim și cu degetele o băgăm către interior, formăm biluța. Le lăsăm din nou acoperite cu prosop 20 de minute. Au trecut 20 de minute. Acum vom întinde fiecare biluță și o vom da cu ulei. Vom întinde o tortiță, un disc de 20 de centimetri. Am pregătit și 100 de ml de ulei și o farfurie pe care le vom pune. Aceste discuri vor fi date foarte bine cu ulei. Punem și pe baza farfuriei să nu se lipească. Și întindem fiecare biluță. O punem pe farfurie și o dăm cu ulei.
Am pus 100 de ml de ulei, dar la nevoie vom mai pune dacă nu ne ajunge, pentru că ulei trebuie să avem destul. Punem una peste alta și le întindem așa pe toate. Și o întindem pe următoarea. Le-am modelat pe toate. Uleiul a fost de ajuns. Am ajuns la ultima. Acum le întoarcem și prima începem și vedem dacă se întinde destul de bine, dacă nu le mai lăsăm un sfert de oră. Prima pe care am întins-o, o așezăm pe masă, o putem întinde și în mâini așa puțin, să desfacem mijlocul, să iasă cât mai subțire și în mijloc. Și o întindem cât mai mult. Aluatul se lucrează foarte bine. Ne ajută să întindem fără niciun instrument, doar cu degetele. Fiind aluatul cu drojdie, nu trebuie să îndepărtăm marginea care rămâne mai groasă, pentru că oricum va dospi la cuptor. Întindem cât putem de mult. Punem brânză. Și rulăm cât mai strâns. Putem să mai rulăm și după ce am strâns-o de tot. Am pregătit și tava cu hârtie de copt. Întindem cât de mult putem. Mai răsucim așa, ca să iasă frumos modelul. Așa, le-am modelat pe toate.
Acum le lăsăm să mai dospească, măcar un sfert de oră, o jumătate de oră și apoi le dăm cu ou. După 20 de minute vom unge plăcintele. Am pus o lingură de smântână cu un ou întreg. Cu smântână ies foarte frumoase la culoare plăcintele. Am pus și cuptorul la preîncălzit la 180 de grade. Le vom coace 35 de minute, 40, în funcție de cum se rumenesc. Ungem bine fiecare plăcintă și apoi băgăm la cuptor. S-a copt plăcinta răsucită. O stropim cu foarte puțină apă. Apă rece. Și apoi acoperim și lăsăm să se aburească puțin. După ce s-au aburit, le scoatem și le punem pe prosoape de hârtie. Această rețetă de plăcintă este excelentă. Se face ușor, cu multă răbdare și produsul finit este grozav. Este moale. Așa arată. Încă este călduță. Foițe cu multă brânză. Puneți brânză câtă doriți, mai multă, mai puțină, cum vă place. Încercați această rețetă. Este minunată. Aluatul are o rețetă foarte bună, foarte simplu de făcut, cu ingrediente foarte puține. Obținem o plăcintă de casă excelentă. Foițe. Poftă bună!